Ce fain veniți una lângă alta. Ia, să vă filmez un pic. Bravo, foarte fain. Hai. Zic că avem un pic de mocirlă aici. Acum este un pic de noroi, dar n-avem ce face. Ioi, că se umblă sus la cabană de aia cu tractorul. Da. Aha. Ia să vedem, uite aici dacă putem merge. Dacă, uite pe cărarea asta. Super. Stai aici. Las-o. Bravo, bravo. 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 Idziesz. Bravo. Ce? Ah, bravo. Hai. Iară. Iară. Bravo. Oh, idziesz. Idziesz. Bravo, bravo. Idziesz. Iară, iară. Bravo, iară. Oh, idziesz. Iară, iară. Bravo. Bravo. Idziesz, no daj. No. Nice. Lascia. Bravo, bravo. Iar. Jól. Ügyes vagy. No, no. Bravo, no, bravo. Jól van, ügyes. Ügyes. Szuper. Szuper. Jól van. Ügyes. Jól van. Bravo, bravo, bravo. Ügyes. Hop, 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 ho, ho. Ho. Ah, ce fain, ce fain, ce fain. Super! Hai! Bravo! Și uite că aproape că am ajuns înapoi și a fost totul în regulă și sper că v-a plăcut. Da. Mi-a plăcut foarte tare. No, mă bucur. Și un pic obosit, dar... Nu, lasă că nu o scoatem în fiecare zi. Bravo. Bine, mașina. Nu.